Odată m-am smintit aici în biserica voastră. Am văzut că ardeți la Sfânta Masă lumânări foarte mici. Eu nu las să ardă o lumânare atât de mică, nici măcar în sfeșnicul de dinaintea catapetesmei. Consider aceasta ca o disprețuire. Părinte, spun unii că lumânarea trebuie să ardă până jos. Da, să ardă până jos, dar unde? Aceasta are însemnătate. Altceva este să ardă până jos, în sfeșnicele unde aprinde lumânări lumea, și altceva este la Sfânta Masă sau la Sfânta Proscomidie. Nu trebuie să se ardă o jumătate de lumânare în lăuntrul altarului, este dispreț. Chiar și la Policandru, deși ajung lumânările pentru toată slujba, tot trebuie să le schimbați când sunt foarte mici. Iar la Sfânta Liturghie, la ieșirea mică și mare, să folosiți întotdeauna lumânare mare, pentru că ea simbolizează pe Sfântul Ioan înainte mergătorul. În alte părți sting candelele ca să se facă economie. Nu înțeleg că Dumnezeu le va trimite mari binecuvântări atunci când vor avea evlavie față de El. Și la Parastase este dispreț să se folosească lumânări subțiri ca niște bumbac netrebnic. Este rușine să le dați și altora. Părinte, surorile pot arde la chiliile lor, oricâte lumânări vor, să ardă ca să ardă și pe diavolul. Nu vedeți că arde lumea întreagă, numai să aibă rost aprinderea lumânărilor, adică să fie însoțită de rugăciune. Este mare lucru să se lase cineva în voia lui Dumnezeu. Noi mâncăm roade dulci și îi oferim lui Dumnezeu în cădelniță rășina copacilor. Mâncăm mierea și îi oferim lui Dumnezeu ceara, dar și pe aceasta adesea o amestecăm cu parafină. O lumânare oferim lui Dumnezeu ca recunoștință pentru binecuvântările sale cele bogate. Și pe aceasta să o murdărim? Ce-ar fi fost dacă ne-ar fi cerut Dumnezeu să-i oferim mierea? Îmi închipui ce am mai fi făcut atunci. I-am fi dat zeama sau puțină apă cu zahăr, să nu ne ia Dumnezeu în serios. Omul poate face economie în toate, afară de cele datorate slujirii lui Dumnezeu. Lui Dumnezeu trebuie să-i oferim tot ce este mai bun, tot ce este mai curat. Părinte, lumea nu înțelege ușor că este lipsă de evlavie să arzi lumânări de parafină. Să spuneți lumii, nu este bine să ardeți lumânări de parafină în biserici, nici pentru sănătatea voastră. În felul acesta se vor gândi puțin la aceasta. Dacă biserica este mică, atunci ajungi să te sufoci. Este mai bine ca oamenii să aprindă o lumânare mică, dar să fie curată, decât o lumânare mare de parafină. Din această pricină mulți amețesc și leșină în biserici. Închipuiește-ți să fie și biserica mică și să ardă și toate această parafină. Și de ar fi numai aceasta, unde lemnul care nu se poate mânca vor să-l pună la candele. Unde au ajuns oamenii? În Vechiul Testament se spune că unde lemnul care trebuia să se folosească pentru templu trebuia să fie făcut din măslinele adunate din copaci, nu din cele căzute pe jos. Oare Dumnezeu are nevoie de un de lemn sau de tămâie? Nu, dar El se înduioșează pentru că ele reprezintă un prinos prin care se exprimă recunoștința și dragostea omului față de El. La Sinai m-a impresionat următorul fapt. Beduinii, sărmanii, nu au nimic ce să ofere. Și iată, iau o pietricică ce diferă puțin de celelalte, sau dacă află în vreo crăpătură 2-3 frunzulițe, le iau, urcă sus la piatra pe care a lovit-o Moise cu toiagul și din care a ieșit apă și le lasă acolo. Sau mamele care alăptează merg și picură puțin lapte acolo cu gândul să-mi dea Dumnezeu lapte ca să-mi alăptesc copilul. Vezi ce recunoștință au. Și aceasta nu este puțin lucru. Iar noi ce facem? Ne vor judeca acești oameni. Lăsau acolo sus lemnișoare, frunzulițe, pietricele. Dumnezeu are nevoie de acestea nici de cum. Însă Dumnezeu ajută atunci când vede inima cea bună, intenția cea bună. Astfel se exprimă intenția cea bună. Părinte, atunci când aprindem o lumânare, să spunem că o facem în cutare scop?
O aprinzi, dar unde o trimiți? Nu o trimiți undeva? Prin lumânare cerem ceva de la Dumnezeu. Când o aprinzi și spui pentru cei ce suferă trupește și sufletește și pentru cei ce au mai mare nevoie. În aceștia sunt cuprinși și vii și morții. Știi câtă odihnă simt cei adormiți atunci când aprindem o lumânare pentru ei? Astfel dobândește cineva comuniune duhovnicească și cu cei vii și cu cei adormiți. Lumânarea, în puține cuvinte, este o antenă ce ne pune în legătură cu Dumnezeu, cu cei bolnavi, cu cei adormiți. Părinte, dar tămâia de ce o ardem? O aprindem spre slavoslovirea lui Dumnezeu. Îl slăvim și arătăm recunoștință pentru marile lui faceri de bine săvârșite în toată lumea. Tămâia este și ea un prinos, și după ce o oferim lui Dumnezeu și sfinților tămâind icoanele, tămâiem după aceea și icoanele vii ale lui Dumnezeu, adică pe oameni. Să puneți inimă în toate, fie că cereți ceva lui Dumnezeu, fie că îi mulțumiți. Prin lumânare spun, Dumnezeul meu, își cer cu toată inima mea să-mi împlinești o cerere, iar prin tămâie spun, îți mulțumesc, Dumnezeul meu, cu toată inima pentru toate darurile tale. Îți mulțumesc că îmi ierți multele mele păcate și nerecunoștința lumii și nerecunoștința mea cea multă. Pe cât puteți să cultivați evlavia și străpungerea de inimă, acestea vor ajuta să primiți harul lui Dumnezeu. Pentru că de are cineva evlavie și străpungere de inimă și este smerit, primește harul dumnezeiesc. Iar dacă nu are evlavie și smerenie, harul lui Dumnezeu nu se apropie de el. Ce spune Scriptura? Către cine voi căuta, fără numai către cel smerit și blând, și care se cutremură de cuvintele mele. Odată m-am smintit aici în biserica voastră. Am văzut că ardeți la Sfânta Masă lumânări foarte mici. Eu nu las să ardă o lumânare